Ușor, vine cu așa. Hai rapid, vine cu așa. Stai, mamă, că vine acum. Ce vrei? Care treabă? Ce vrei? Ia uite-te la comandă. Aici, pe jos. Și hai. Măta să duci la magazin. Să-i dai de mâncare lui frate tu, să-i faci baie, să ai grijă de el și să nu vă bateți. Ai înțeles? Dar la ce magazin te duci, mamă? Și stai 3 zile la magazin să-i dau de mâncare și să-l spăl? Crezi că am timp să-l bat? Nu-l bat. Nu ne iubim așa. Chiar să-i la ce magazin să duci măta. Tu trebuie să ai grijă de frate, tu ai înțeles? Dacă îl bați, ți-o omori. Te bate măta pe tine când vine acasă. Georgica, dacă te bate frate, tu îi spui lui măta, bine? Nu cumva să-l bați cu te omori. Hai că am plecat pe altul. Nu-l bat, știi, ultima dată când m-a bătut mama din cauza ta din toate. Sorry, mami. Mami, a ajuns. Ce faceți? Unde sunteți? Georgica, ce faceți? Unde sunteți? A ajuns, mami. Mama, nu cumva să zici că te-am bătut, că te omor. Te mănânc. Taci din gură, înțeles? Ștergi-te la ochii odată. Mamă, suntem aici! Și eu mâncat copiii ăștia în tătăzule, ca uite ăla că nu-i atinsă mâncarea. Nu-i... Uai, unde sunteți aici? Aici sunteți. Uai, tu, goblizoi mari. Ce-i dat de mâncare, frate? Tu ai înțeles cu... Uite-l. Uai, tu ai ochii în lacrime. Tu-ai bătut, frate, tu? Te-ai bătut, da? Băi, și ți-am zis eu ție să nu mai tragi în copil. Stai, mamă. Asta. Pui mâna și-i dai de mâncare. Îl ții flământ pe frate, tu. Asta vă pun eu la punct pe amândoi. Și tu de ce nu zici nic ai că te bate, frate, tu, hă? De ce nu zici nic? Taci,